Salutare tuturor! Bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi o să testăm această tastatură. O să-i facem și un unboxing rapid și vedem, îi facem un sound test și cam atât. Asta este episodul 2, dacă doriți să susțineți. Dați un like, să mă arătați și mie dacă să mai fac videoclipuri de genul ăsta. Avem aici tastatura și aici mai avem niște chestii în cutie. Am mai desfăcut-o odată, am desfăcut doar tastatura asta, doar ca să-i schimb niște switch-uri și niște chefuri. N-am mai folosit-o deloc. O să nici nu-i desfăcut. Ok, pur și simplu punem așa și vreau să vă arăt. Astea este tastatura default de la QWERTY. Asta este tastatura default de la QWERTY și putem vedea că ea vine cu switch-uri roșii, cam așa arată, doar că i-am schimbat câteva locații unde am pus switch-uri negre de la Gateron Black Ink, care arată cam așa. Asta este diferența dintre ele. Și am schimbat keycap-urile astea 4 și keycap-ul de escape. Aici, ăsta practic are RGB pe aici, se vede șmecher. Aici nu am schimbat nimic. Mai am aici dacă vreau. Și haideți să facem și un sound test. Asta a fost și sound testul, acum rămâne doar să conectăm. Conectăm aici frumos cu cablu și trebuie acum să mă chinuiesc să pun asta în spate. Și am pornit RGB-ul după ea. Frumos. Asta, nu știu dacă se vede, dar și aici e puțin RGB. Cred că trece și prin asta, nu știu cât de bine se vede pe cameră. Și din câte știu, pot schimba culorile. Aici unde sta QWERTY și aici zice cum le schimb modurile și tot. Toate specificațiile le aveți aici, o să vă pun și link în descriere. Ok. Și schimbă din ce în ce mai rapid. Și acum e mai încet. Ok. Asta și este page up și page down. Ok, ar trebui să fie asta, page up. Da, page up crește și page down scade. Ok. Și dacă ținem și facem așa, schimbăm direcția și așa schimbăm culorile. Dacă vrem să avem doar roșu, doar portocaliu,
doar galben, verde, albastru, albastru mai închis, roz. Ăsta e un alb mai roz și argibiu. Ok, eu îl vreau așa și vreau se miște așa. Ok, și cu brightness-ul la maxim, să mă asigur să nu fie așa, să fie la maxim. Și cu viteza la... A, uite, are și moduri diferite. Eu vreau așa și asta vreau să dau viteza la minim. Așa îmi place mie cum stă. Nu prea se vede bine pe cameră, dar asta se mișcă foarte bine. Și ne vedem data viitoare. Hai, pa!